Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine v-am găsit la ora expertizei. Reforma instituțiilor de drept din Republica Moldova, în maniera în care aceasta este percepută și realizată de autorități, provoacă îngrijorare în mediile europene, care alocă sume enorme de bani în acest sens. Justiția și lupta cu corupția este omniprezentă în discursuri și declarații, dar de fapt ce avem? Dosarele în instanțe se distribuie în funcție de interesul unuia dintre părți, judecătorii iau decizii bădit ilegale, contra cost, organul responsabil de supraveghere a activității magistraților îi protejează pe judecătorii corupți, aceleași practici sunt practicate de altfel și în organele procuraturii, iar politicienii, în loc să taie nordul gordian al corupției, este părtaș la acesta. Ce ne lipsește ca să avem o justiție eficientă și o procuratură receptivă la interesele societății? Discutăm despre acest subiect cu invitații noștri de astăzi, domnul Roman Zadoinov, avocat, domnul Kiril Moțpan, jurnalist, Alexandru Arseni, fost membru CSM. În platoul așteptăm și pe avocatul Vitalie Țaulean. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Sunt tot mai multe întrebări la felul în care se va implementa reforma în justiție în Republica Moldova. Mai mult decât atât, semnale clare din partea Uniunii Europene ne arată că în Republica Moldova această reformă stagnează. Și mai mult decât atât, pe alocuri aceasta chiar dă semne că regresează, dă înapoi. Am avut o speranță în 2009, ultimii 5 ani însă am avut parte de foarte multe dezamăgiri în ceea ce privește hotărârile care au fost luate cu asumarea răspunderii în fața Uniunii Europene pentru reforma justiției, reforma procuraturii, etc. Ce am avut în schimb însă foarte mulți judecători care au luat decizii ilegale și care au fost protejați de către Consiliul Superior al Magistraturii. Am avut o procuratură care nu s-a sesizat la mai multe documente care au venit și din partea Serviciului Informații și Securitate și din partea CNI-ului. Nu am avut parte de nicio decizie din partea CNA-ului și de nicio condamnare a vreunui judecător în instanțele de judecată, iar rezultatul de astăzi ne face să credem că, de fapt, reforma în justiție a stagnat. Zilele acestea ne vom referi și la un interviu pe care l-a acordat șeful delegației Uniunii Europene în Republica Moldova, Pirca Tapiola, care a spus deja cu negru pe alb și cu voce tare, foarte clar și foarte franc, despre Procuratura Generală, care ar trebui depolitizată și de făcut din această structură una independentă. Unde suntem astăzi și ce ne așteaptă? Mai ales că de această dată Uniunea Europeană ne vorbește clar. Ne-ar putea aștepta și sancțiuni mult mai dure, domnule Zadoinov? Da, desigur. Cât Consiliul Europei, atât și Uniunea Europeană au pârghiile destul de eficiente pentru a impune un stat să respecte angajamentele asumate. Eu de mai multe ori am spus că odată după al doilea război mondial, când el s-a finisat, deci țările, Organizația Națiunilor Unite, Consiliul Europei au adoptat un șir de tratate internaționale în care au prevăzut standardele care trebuie să fie urmate de orice stat care se află pe globul pământesc. Republica Moldova tot este un stat care s-a angajat să respecte aceste principii democratice. În prezent ele nu se respectă. La ce mă refer eu? În primul rând există clară cerință privind separarea puterilor în stat. Puterea legislativă trebuie să fie aparte de puterea executivă și de cea judiciară. În Republica Moldova, cu părerea de rău, totul este amestecat. Noi nu avem separarea clară a puterilor. Din aceste considerente, puterea este nelimitată. A doua cerință care nu se respectă este limitarea puterii în timp și în materie. Nu se respectă acest principiu. Până în prezent, judecătorii sunt numiți în funcție pe viață, până la atingerea plafonului de vârstă, ceea ce contravine principiul limitării puterii în timp. Am vorbit de mai multe ori că termenul pentru fiecare judecător trebuie să fie mai mare de 9 ani de aflare în funcție. Dacă judecătorul este numit pe viață, cum la noi se face, atunci apar probleme foarte grave vis-a-vis de încălcarea principiului limitării puterii. Puterea judiciară se primește că nu este limitată în timp a unei persoane care exercită această funcție. Vis-a-vis de procuratură, dumneavoastră, corect acest spus. Specific de limitare în timp a funcției judecătorilor este practicată în Republica Moldova după o practică sau acest lucru ar trebui revăzut pentru că avem un specific în Republica Moldova și ar trebui să facem ceva ca să limităm
Corect ați spus. Deci noi suntem moștenitorii a relațiilor Uniunii Sovietice sau țărilor post-sovietice. În aceste state nu exista așa o noțiune ca limitarea puterii în timp și în materie. Invers, era puterea nelimitată. Noi practic am urmat, am copiat aceste standarde care au fost în fosta Uniunea Sovietică și le continuăm să le aplicăm la noi în Republica Moldova, ceea ce contravine cu principiile internaționale. Puterea trebuie să fie limitată în timp. Bine, la noi Parlamentul este limitat în timp, știm că este numit numai pe o perioadă anumită. Guvernul la fel, independență de Parlament. Dar instanțele de judecat, uitați-vă care e problema, sunt numiți pe viață până la atingerea plafonului de vârstă de 65 de ani, ceea ce este contrar principiilor limitării puterii. Cu procuratura, foarte corect ați spus. La noi, procuratura în ziua de azi se află în aer undeva, pe lângă Parlament. Așa se primește, conform practicii. Pe cât ea este clară puterea executivă, trebuie să fie pe lângă Ministerul Justiției, pe lângă Guvernul. Și trebuie să fie responsabil Guvernul de activitatea procuraturii, deoarece este putere executivă. Ea nu poate fi nici legislativă, nici judiciară, deoarece cea judiciară trebuie să fie separată de urmărire penală. La noi aici, practic, este o problemă esențială, anume în separarea puterii, în limitarea puterii. Mai departe, altă problemă foarte gravă care există în Republica Moldova și care nu permite dezvoltarea Republicii și lupta cu corupție este lipsa, practic, transparenței organelor de stat. Practic, este absolut lipsa acestei transparențe. Nu există posibilitatea mass-mediei să verifice activitatea acestor organe. Dumneavoastră nu puteți intrați la procuratură și să verificați cu ce se ocupă procuratura. N-a să vă permite nimeni. Mass media, chiar dacă este puțină în Republica Moldova, care încearcă să deconspire, să scoate la iveală mai multe lucruri care se întâmplă în afara legii în aceste instituții de drept, nu are puterea să schimbe, să facă ceva, să nu poate lua locul altor organe care ar trebui să combată fenomenul corupției și așa mai departe. Domnule Arseni, avem însă un organ, Republica Moldova, un organ de supraveghere, un organ de control care ar trebui să devină acel purgatoriu pentru judecători. Acest organ se numește Consiliul Superior al Magistraturii. Însă mass media, cea care e cu ochii pe justiție, pe ceea ce se întâmplă în acest sector, spune altceva, de fapt, că Consiliul Superior al Magistraturii protejează judecătorii. Dumneavoastră sunteți de aceeași părere, acum deja nu mai sunteți în Consiliul Superior al Magistraturii, dar în opinia dumneavoastră, ce rol are astăzi CSM-ul, pe lângă cel pe care ar trebui să-l aibă conform statutului, conform legii? Consiliul Superior al Magistraturii este un organ constituțional. Deci, în egală măsură cu celelalte două ramuri, cum este Parlamentul și puterea executivă. Este un organ de autoadministrare a puterii judecătorești, de promovare în carieră a judecătorilor, precum și de sancționare în caz de abatere disciplinare. Toate acestea în ansamblu îi asigură Consiliul Superior al Magistraturii acea funcție constituțională de a asigura independența judecătorilor și realizarea justiției în numele legii. Domnule Arseni, ați spus lucrurilor așa cum sunt ele scrise în atribuțiile, în nomenclatorul. Cum sunt prevăzute în Constituție, ce avem de fapt? În Constituție și în legea cu privire la Consiliul Superior al Magistraturii și celelalte legi care vin să completeze statutul juridic al judecătorului și alte legi organice. Problema asta în funcționarea însuși a Consiliului Superior al Magistraturii. Deci noi în anii 2009-2013, când am fost membrii Consiliului Superior al Magistraturii, tocmai am avut fericirea să nimerim sau să participăm la acel început de reformă în sistemul judecătoresc. În justiție, ca atare, și inclusiv procuratura, pe care noi o vedeam și locul ei, într-adevăr, este în magistratură, nu organ politic, nu organ militarizat, nu organ de subordonare, dar în cadrul magistraților. În aceste condiții s-ar fi finalizat reforma judiciară și atunci ar fi fost, într-adevăr, sub controlul Consiliului Superior al Magistraturii, care
Normal ar fi, cum în țările civilizate este bicameral, adică o cameră ține de judecători, altă cameră de procurori, dar împreună este un organ bicameral și organizat sub control toate acestea. Mai mult ca atât vreau să vă spun că în măsură în care Constituția prevede, și aici eu puțin de altă opinie decât domnul avocat, avem bariera de 5 ani de zile, numirea pentru prima dată în funcția judecătorului, după care judecătorul trece un examen, iată la capitolul seriozității acestui examen, cred că mai trebuie de lucrat. Dar judecătorul se știe, da, am trecut 5 ani de zile, am demonstrat că sunt ireproșabil, adică integritatea, dar acest lucru se face sub controlul. Fiecare membru al Consiliului Superior al Magistraturii, în funcție cum primește o sesizare de la una din părți din proces sau un cetățean, da. Da, domnule Moțpan, în opinia dumneavoastră, noi am văzut, domnul Arsenie a vorbit și despre seriozitatea pe care ar trebui să o aibă inclusiv acele instituții și organe care ar trebui să îi lanseze pe judecători. Vorbim aici despre nimic altceva decât Institutul Național de Justiție, care pregătește judecătorii deopotrivă și viitorii procurori. Ce avem însă astăzi? Am văzut că în mass media și noi am scos la iveală mai multe lucruri necurate de altfel, dacă e să vorbim despre legătorii pe care le au noi judecători promovați în funcție, despre avizele SIS care sunt ignorate, despre deciziile CSM-ului care nu fac față, de fapt, avizelor SIS, nu se pune în discuție de o manieră în care ar trebui să se întâmple, de fapt, într-un stat de drept. Felul în care se cere concluzia, din păcate, că felul în care se face astăzi justiția la noi este unul greșit. Așa cum au vorbit și anteriori colegii noștri, dar și în acest studio de zeci de ori s-a pus această problemă, de moment ce vorbim atât de mult despre justiția infectă, imperfectă de la noi de aici, înseamnă că problema este foarte gravă. Și acest lucru a fost demonstrat pe parcursul ultimilor ani, inclusiv de Consiliul Superior al Magistraturii. Din păcate, atunci când se vorbește despre reforme, nu se pune substanță în acest cuvânt, în această sintagmă, doar se mimează. La general, se vorbește, se mimează și de aici imperfecțiunea actului legislativ de la noi. Nu știu, se creează impresia că se vorbește în van, că mass media nu este luată în serios. Dar nu știu cât poate să dureze din moment ce oficialii europeni se implică atât de vehement deja în această, atât de puternic în această problemă a noastră, încercând să îndrepte actul justiciar pe făgașul corect. Vor reuși sau nu vor reuși, depinde de noi, dar și de clasa politică de la noi. Din păcate, impresia generală este că clasa politică nu-și dorește o justiție perfectă, ci una de buzunar, una care poate fi manevrată, manipulată și așa mai departe. De aici, impresia generală că este greu de a vorbi despre un drum clar spre Europa. Da, vă rog, domnule. Vă salutăm, a finit și domnul Țaură. Și bine v-am găsit. Deci, chiar m-am gândit la acele concluzii pe care le-ați prezentat, precum că la noi reforma în Republica Moldova se primează. Eu am cu tot o altă părere. Deci, la noi, de la bun început și până în prezent, au fost promovate niște lucruri, niște idei care au dus consecvent la distrugerea instituțiilor de drept în Republica Moldova. Și iată, referitor la subiectul pe care ați încercat să-l abordați cu privire la aceasta modul în care confirmați sunt... Nu, opinia. Da, confirm, da. Deci confirm, dar numai... Numai mai grav, în formulă mai gravă. În formulă mai gravă. N-am vrut să fiu chiar atât de... Foarte corect. Direct. Deci s-a pus întrebarea, deci, referitor la judecătorii care sunt promovați. Este o eroare, este o greșeală gravă de a admite... în funcție de procuror sau în funcție de judecător, pe persoană la o vârstă numai de 21-22 de ani. Fiindcă un procuror sau un judecător pentru a ajunge și a putea să dețină o asemenea funcție are nevoie, în primul rând, de o experiență vastă profesională și numai puțin de o experiență de viață. De aceea este evident că cei care au promovat această idee, deci s-au gândit numai în privința unui lucru, cum să distrugă această instituție. Fiindcă cei judecătorii tineri din ziua de astăzi
hotărârile, deciziile pe care le adoptă ele sunt în mare majoritate îndoielnice. Deci dovadă care ne demonstrează deci că și prin faptul că Curtea Europeană, deci de atâtea ori deci, avem hotărâri care demonstrează că deci, justiția nu se face în limitele în care ar trebui să aibă loc. Deci e o problemă foarte gravă. Domnule Țăuleanu, vă propunem să urmărim ce a vorbit șeful delegației Uniunii Europene a Republica Moldova, Pircata Piola, despre justiția de la noi, despre strategia în justiție, dacă e bună, dacă e rea, o să urmărim în continuare. Ce a vorbit despre implementarea acelui program de distribuire aleatorie a dosarelor în instanțele de judecată și despre fenomenul combaterii corupției. Să urmărim subiectul oferit pentru portalul Moldova Curată, după care o să revenim la discuție în platou. We have, starting with the second half of 2014, cred că toți am observat că implementarea strategiei privind reforma sectorului justiției s-a încetinit considerabilă. Am urmărit eșecul mai multor reforme care au avut impact direct asupra implementării strategiei. Acest lucru ne-a determinat să reducem din finanțarea prevăzută în una dintre tranșe. Trebuie să analizăm acum precondițiile pentru alocarea cele de-a doua tranșe. Să vă dau o idee ca să înțelegeți ce ne determină să ne facem concluzii privind aspectele care funcționează și cele care nu funcționează în procesul de reformare a justiției. De exemplu, componenta care ține de distribuirea aleatorie a dosarelor în instanțele de judecată. Am fost profund decepționat de faptul că în judecătoria sectorului Rișcani al Capitalei acest sistem pur și simplu nu funcționează. Chiar nu înțelegem din ce motive odată ce poate fi pus în aplicare acest sistem. Avem un volum atât de mare de dosare care a fost redistribuit. Nu ne-a oferit nimeni nicio explicație. Colaborăm acum cu echipa care oferă asistență tehnică Consiliului Superior al Magistraturii să vedem din ce motive nu funcționează și să găsim o soluție pentru această problemă. Reforma Procuraturii Generale a Republicii Moldova este un alt aspect cheie. Conceptul reformei acestei structuri a fost adoptat de către Parlament, însă legea a rămas în așteptare. Aceasta este examinată de către Comisia de la Veneția. Așteptăm acum ca această structură să se expună. Vrem să vedem pași concreți care ar asigura depolitizarea și independența Procuraturii Generale, protejând-o de orice intervenție politică sau de oricare alte interese. Bineînțeles, mai vrem să vedem o implementare concretă a pachetului de lege anticorupție care a fost adoptat de Parlament în 2013. Cele ce țin de testarea integrității profesionale, confiscarea extinsă și îmbogățirea ilicită. Așteptările donatorilor europeni, a Uniunii Europene, care ne dau, pompează bani serioși, milioane de lei, 60 de milioane de euro, mă scuzați, care este o sumă impunătoare pentru Republica Moldova, sunt îndreptățite aceste așteptări. Ceea ce avem însă e doar o mimare sau nu este așa? Sau reforma în justiție se face greu, așa cum spun politicienii? Cum este, de fapt, în opinia dumneavoastră, domnule Zabeno? Eu consider că reforma în justiție nu se face deloc. Este pur și simplu opinia mea a unui avocat care lucrează fiecare zi cu instanțele de judecate. Pot să vă spun că începând cu anul 96, de când eu am început să lucrez, eu nu văd schimbările. Cum a fost în 1996, când eu am început activitatea mea profesională, așa este și în ziua de azi. Deci, aproximativ, pot să vă spun că au rămas aceleași judecători, dar s-a schimbat puțin corpul, cum s-a vorbit aici, al judecătorilor, dar circumstanțele au rămas aceleași. Cu alte cuvinte, acum să-l pui pe orice jurist în funcție de judecător, el o să fie, deci în stare să facă numai aceea ce fac acum alți judecători. Cu alte cuvinte, practic nu s-au schimbat circumstanțele de activitate a judecătorilor. Circumstanțele care eu am spus sunt prevăzute în tratatele internaționale. Dar cine ar trebui să implementeze, să schimbe aceste circumstanțe? E vorba despre acel organ de supraveghere și control? Trei puteri, am vorbit despre trei puteri. Vorba despre ce? Legislativă, puterea prin legile, prin adoptarea legilor. Nu. Aceste legal. Trei puteri, ele deci răspund de tratatele internaționale la care Republica Moldova a aderat. În primul rând, Parlamentul este responsabil de legislația care este adoptată. Ea trebuie să fie conform cu standardele internaționale. Trebuie să se prevadă separația puterilor, limitarea acestei puteri, independența, imparțialitatea. Nu avem aceste sunt probleme, v-am spus aici la capitolul limitarea puterii. În planul elaborării unor legi, da, dar adoptarea sau implementarea acestor în viață este o mare discrepanță între mai departe, ce spune există ce Guvernul facem. Republicii Moldova, care este puterea executivă, care este responsabil de aplicarea acestor legi în practică.
Și a treia este instanțele de judecată, care deci, sunt obligate să respecte aceste standardele în cadrul activității sale. Nici un organ, nici Parlamentul, nici Guvernul, în viziunea mea, nici instanțele de judecată nu respectă standardele internaționale. S-au deprins așa cum au fost în timpurile când era Uniunea Sovietică, așa și continuă în continuare să activeze. Vreau să revin la constatările lui Carapiola. Deci, dumnealui a menționat faptul referitor la repartizarea aleatorie a dosarelor penale. Deci, pe mine m-a mirat totdeauna, s-a mai discutat acest subiect aici, în acest platou. Deci, s-a constatat că un judecător, Țurcan Iuri, deci a primit 20 de dosare, deci, fără ca să treacă, deci, sau să fie repartizate aleatoriu. Deci, în această privință, domnul președintele judecătoriei sectorului Râșcan, Melniciuc, chipurile el ar fi informat organele de resort, Procuratura Anticorupție, despre acest incident. Dar apare aici o poziție dubioasă. Cum s-a putut întâmpla ca președintele unei instanțe de judecată să nu cunoască despre modalitatea în care sunt repartizate aceste dosare? Eu sunt absolut convins că acest judecător, deci, a încercat numai să-și ascundă activitatea sa sau inacțiunea pe care nu a înfăptuit-o, ținând cont că el a fost obligat să controleze modalitatea în care sunt repartizate dosarele. Deci se duce lumea în eroare. Deci în legătură cu acest fapt ar fi trebuit să fie sancționat și președintele judecătoriei sectorului Râșcani, dar să nu fie scos basma curată din acest joc. Și acest lucru ar fi trebuit să fie efectuat de către Consiliul Superior al Magistraturii și inclusiv Procuratura Generală a fost obligată să se autosesizeze, fiindcă procurorul general este nu altcineva decât un membru al Consiliului Superior. Domnul Arseni cunoaște foarte bine aceste lucruri, da, ca să vorbim despre generală, acest caz particular, da, pentru că da, ele probabil sunt mult mai multe. Deci eu vreau să vin cu un caz al meu, cazul Duplinsi, deci persoana care a fost pentru neplata poliției medicale sancționată la pedeapsa închisoare 25 de zile, atunci când în conținutul normii contravenționale nici nu era prevăzut o asemenea sancțiune. De ce Consiliul Superior al Magistraturii până în prezent și Procuratura Generală nu s-a autosesizat și n-a pornit urmărirea penală în privința judecătorilor nominalizați? Dar referitor la repartizarea aleatorie, eu am prezentat la Consiliul Superior al Magistraturii, la Procuratura Generală, o sesizare prin care am anunțat că a fost, în privința acestei persoane, fabricată o nouă cauză contravențională, prin care, deci, s-ar fi indicat că a fost divizată de la cauza de bază. Deci, aici nici nu exista închiere de divizare, așa cum spune, sau de dizjungare a unei cauze. Deci, iar din nou, Consiliul Superior al Magistraturii a luat apă în gură, nu întreprinde nimic. Procuratura Generală se așteaptă ca cetățenii, avocații să ajungă la Curtea Europeană, fiindcă acolo este unicul loc unde se mai pretinde că s-ar înfăptui justiție. Deci avem o situație foarte gravă și deci observăm că de fiecare dată, fie că procurori, fie că judecători sunt amorfi, inerți, incompetenți, corupți sau alte condiții există, dar constatăm că la noi reforma în justiție nici n-a început, dar din potrivă de ce s-a întâmplat, au fost efectuate activități pentru a fi distruse toate organele de drept. Deci putem veni cu... Domnul Arsene, vă rog. Da, este vorba de sistem. Sistemul judecătoresc, de puterea judecătorească în ansamblu. Într-adevăr, în 2009, 2010, 2011 s-a pornit procesul de reformă radicală. Și aici, într-adevăr, și Uniunea Europeană și toți... Acestea nu sunt cerințele Uniunii Europene pentru noi. Acestea sunt cerințele Uniunii Europene care corespund cerințelor cetățeanului la un proces echitabil și la o justiție socială. Aici este interesul, coincide, a cetățenilor și a Uniunii Europene care finanțează. Dar CSM-ul nu urmărește. Vreau să vă spun. CSM-ul nu urmărește. Atunci CSM-ul nu permiteți să vă spun. Competențele lui. Vreau să vă spun că, spre regret, nu numai în justiție, dar în toate domeniile, reformele în Republica Moldova se fac pe jumătate, fapt ce duce la compromiterea reformelor. Atunci când se vede că dacă se face pasul următor, cei care dețin puterea legislativă prin adoptarea vor cădea primii sub aceste acțiuni, ei întrerup sub diferite aspecte. Consiliul Superior al Magistraturii s-a dat o inițiativă să aibă
dreptul la inițiativă legislativă în domeniul activității puterii judecătorești pentru a-și deplini funcția constituțională până la capăt. De aceea, mai departe, lucrurile s-au oprit. S-au oprit lucrurile și la propunerea vis-a-vis de a admite accesul la funcție de judecător de la vârsta de 30 de ani cu o practică în domeniul de justiție, fie avocat, fie ofițer de urmăriri pe anul, fie profesor la universitate, începător, lector, nu contează, dar omul să aibă practică. Dar, domnule Arsenie, aplicarea reformelor e și în atribuția CSM-ului. Dacă prin acele atribute pe care le are potrivit Constituției, vedem că stagnează, că uită de ele sau nu există mecanismele necesare, cel puțin atunci când vorbim despre alte hotărâri, alte legi care apar pe parcurs după 2009 încoace, după ce și Uniunea Europeană a venit cu susținere inclusiv pe partea legislativă și așa mai departe, inclusiv cu bani pentru aplicarea acestor norme, eu vreau să vă întreb, de ce astăzi avem un CSM care este criticat la greu de societate și avem un CSM care este suspectat că este în legătură directă cu politicul? Această suspiciune care, cum expresia normală, rezonabilă, care există în societate, spre regret, se confirme prin anumite chestiuni. Dar lucrurile nu sunt duse până la cap de însuși Consiliul Superior al Magistraturii. Noi am vorbit și atunci, cum s-a oprit, că Consiliul Superior al Magistraturii trebuie să fie prezent măcar o dată în lună sau o dată la două săptămâni la emisiuni televizate, să-i explice situația, să vadă de ce s-a adoptat așa, când detaliul nu o să intre, pentru că sunt chestiuni de altă ordin, și care ar fi mai departe. Adică să fie în legătură cu societatea. Să luăm un exemplu, domnule Arsenie. Domnul Țăulean a vorbit despre, și domnul Pircătapiola s-a referit la judecătoria Arășcani. Vorbim despre sistemul de programul integrat de distribuire aleatorie a dosarelor în judecată. La judecătoria Arășcani acest lucru nu se respectă în ziua mare, în fiecare zi. Dar și a fost în presă dat și nici la Curtea Supremă de Justiție. O să ajungem și acolo. CSM-ul ce ar putea face în acest caz? Pentru că aceste lucruri se cunosc. Am vorbit și cu cei de la CSM care au fost aici în platou și ne-au spus franc, cei de la telecomunicații speciale le prezintă în mod legea cu privire regulat la statutul juridic al judecătorului prevede în articolul 21. Trebuie să se autosesizeze sau așa cum am auzit despre CSM doar atunci când vine un posesizare. Vă spun că articolul 21, dacă nu mă înșel, din legea cu privire la statutul judecătorului stabilește că încălcarea repartizării aleatorii constituie abatere disciplinară care trebuie sancționată. Asta este, deci, prevăzut. Nu că e la discreție cu așa, este o normă imperativă. Dar mai adică și o explicație. Trebuie. Aceeași drept de a sesiza, de a porni procedură disciplinară, îl are ministrul justiției, îl are președintele Curții Supreme de Justiție, îl are procurorul general și fiecare membru al Consiliului Superior al Magistraturii. Acestea sunt persoanele care au dreptul să pornească procedură disciplinară, mai mult ca atât, procurorul poate iniția o cauză penală și să vină în Consiliul Superior al Magistraturii să ceară suspendarea de funcție până urmă. Dar de ce nu fac membrii Consiliului Superior al Magistraturii acest lucru? Eu deja, apropo, nu mă pot. Numai o clipă la o sugestie, să zic așa, nu știu, poate e subiect de discuție. Toate aceste lucruri nu se pot întâmpla din moment ce reforma se face doar la suprafață, în opinia mea, o spoială, dar în interior doar sistemul rămâne neschimbat, ceea ce ați confirmat dumneavoastră în monologurile anterioare. Sistemul rămâne neschimbat, forma de activitate rămâne aceeași de pe timpul sovietic, doar la suprafață se încearcă o anumită schimbare, fie de fiețe, fie de, nu știu, de funcții, dar la general nimic nu se schimbă. Lucrurile sunt puse de 30 de ani în urmă, așa și așa și rămân și astăzi. Este convenabil pentru sistemul nostru justițiar. Eu am aici și o întrebare. Dacă un stat de drept are la bază justiția, atunci noi avem stat de drept la moment sau este și aceasta o întrebare, o problemă? În ce măsură confirmăm noi existența unui stat de drept în Republica Moldova, scoțând la suprafață atâtea și atâtea probleme în sistemul justiției? Deci și problema trebuie răsfrânt asupra întregii țări. Nu știu cum noi ne axăm doar pe centru. Ai spus de sistem. Sistemul în ansamblu. Sistemul înseamnă justiția în toată țara. Și nu doar justiția, și alte structuri care vin să confirme activitatea sau inactivitatea acestui sistem. Deci eu am să revin
apropo la problema care a fost abordată, mecanismul sancționării judecătorilor. Deci eu am vorbit în mai multe rânduri despre modalitatea în care sunt primite sesizările la Procuratura Generală. Deci Procurorul General este unica persoană care poate să inițieze o procedură penală sau un proces penal în privința unui judecător care a săvârșit o activitate cu caracter infracțional. Vorbim faptă prejudiciabilă, deci în primul rând. Deci ce aici trebuie să constate? Am depus sesizări în privința domnului Melniciuc, președintele judecătoriei Râșcani, care a venit, a intervenit în proces și a dat indicații concret cum trebuie să judeci Cobzac Elena cauza. Am prezentat înregistrările audio care confirmă. Până în prezent, Procuratura Generală, Procurorul General, deci nu a informat Consiliul Superior al Magistraturii, deci nu s-a adresat pentru a fi atras la răspundere penală acest judecător. Zilele acestea am depus o sesizare în legătură cu cauza care am vorbit, deci Duplinski Vladimir, fabricarea unei cauze penale. Deci Procurorul General sau secția audiență, ei nu vor să pună ștampilă, nu vreau să semneze, deci sesizarea, nu vor să o înregistreze. De ce? Fiindcă dacă înregistrarea este, deci sesizarea este înregistrată, deci se începe un proces penal, trebuie să fiu audiat eu, trebuie să fie audiați judecătorii care au săvârșit încălcarea, eu ca persoană care am depus denunțul, deci am dreptul să contest această o ordonanță de pornire sau de refuz în pornirea urmăririi penale. Și atunci se face mare tantararam. Oameni buni, uitați-vă, judecătorii săvârșesc infracțiuni în exercițiul funcției. Dar această activitate este blocată de cine? De către Procurorul General al Republicii Moldova. Eu am încercat și în altă modalitate. Am mers cu sesizări la Consiliul Superior al Magistraturii, unde am indicat încălcări cu caracter penal. Acei, știți ce mi-au răspuns? Mi-au răspuns simplu. General, în această situație. Mi-au răspuns simplu că Consiliul Superior al Magistraturii nu este organ de urmărire penală. Și atunci ne aflăm într-un impas. Atunci când un judecător săvârșește o infracțiune, o crimă, un abuz de serviciu, adoptă o hotărâre ilegală, o decizie ilegală, arestează ilegal o persoană, reține alte acte procedurale, noi nu putem ajunge la momentul în care acesta să răspundă în limite egale, doar în Constituția Republicii Moldova este prevăzut principiul egalității în fața legii sau principiul democratismului. Și nu contează, domnule, ești judecător, ești procuror, s-a stabilit fapta care are caracter penal, înseamnă că cineva trebuie să auto-sesizeze sau să primească denunțul, sesizarea și să înceapă procedura de stabilire a indicilor, componenții de infracțiune, latură subiectivă, etc. Cine facem noi? E lacună legislativă sau chestia asta este promovată de ani de zile în mod special ca judecătorii să fie hoți în lege, așa cum se vorbește la noi. Adică o persoană care nu poate fi și nu răspunde pentru faptele sale, înseamnă că el se bucură de anumită imunitate sau protecție. De ce statul protejează judecătorii care săvârșesc abuzuri în exercițiu funcției? Aici, de ce nu se iau măsuri? O precizare la acest capitol. Cel puțin când am fost noi membrii Consiliului Superior al Magistraturii, 4 ani de zile, au fost vreo 12 cazuri când, în urma cererii depuse sau sesizării, membrul Consiliului Superior al Magistraturii dădea poruncă inspecției judiciare să verifice și dacă cauza ieșea din sfera procedurii disciplinare, așa, lucrul acesta se informa la ședința Consiliului Superior al Magistraturii și materialele se transmiteau procurorului pentru următorul pas. Deci nu când, într-adevăr, Consiliul Superior al Magistraturii nu este organ de urmărire eu penală. Eu sunt de acord. Dar el, asupra disciplinii judecătorilor, etici și așa. Dar trebuie să ducă, adică cererea primită, trebuie să o ducă până la bun sfârșit, deci, și dacă nu e de competență, deci, să o transmită mai departe. Foarte dar, bine. Iată, foarte asta bine. Deci aici există o remarcă. Deci colegul meu corect a vorbit. O persoană poate în același timp să fie atras și la răspundere disciplinară în contextul care în care Consiliul Superior a constatat că există și abatere disciplinară și inclusiv în baza abaterii disciplinare are posibilitatea să informeze organul care poate porni urmărirea penală. Domnilor, o puțină atenție. În aceste momente, fostul premier și prim-vicepreședintele PLDM, Iurie Leancă, susține un briefing de presă. Să ascultăm declarațiile. La acest briefing și sper să aveți răbdare, să ascultați cu atenție ceea ce am eu de comunicat
și bineînțeles că sper prin dumneavoastră să ajungă acest mesaj și la cetățenii din Republica Moldova. Începem, da? Stimați cetățeni, așa cum am anunțat, astăzi vin o declarație privind modul în care voi activa în politică mai departe. Am decis să o fac sub forma unei adresări publice, pentru că dumneavoastră, cetățenii Republicii Moldova, sunteți cei care m-ați votat și m-ați investit cu încredere. Și cu dumneavoastră voi merge înainte, așa cum m-am angajat înaintea scrutinului din 30 noiembrie. Și pentru că cetățenii sunt îndept și trebuie să știe ce s-a întâmplat cu votul lor, cred că este momentul să spunem lucrurile așa cum sunt și să nu le permitem unora să-și justifice actul de trădare al electoratului pro-european. Săptămâna trecută, miercuri, am asistat cu toții un moment de cotitură în evoluția partidelor democratice și pro-europene. Un moment care mai târziu ar putea conduce chiar la reconfigurarea scenei politice, dar și a priorităților pe care le au unele partide, inclusiv în ceea ce privește viitorul țării noastre. De fapt, am asistat la oficializarea unui parteneriat politic între PLDM, PD și PCRM. Și nu vorbim de un simplu vot, ci de înțelegere și jocurile de culise făcute înainte acestuia. Este o abordare ce ne arată că cele trei partide ar putea avea un plan netransparent legat de viitorul Republicii Moldova. Iar astăzi, după ce am văzut cum au evoluat de fapt lucrurile, putem spune că PLDM și PD au făcut o înțelegere premeditată cu PCRM, că nu au dorit de la bun început o alianță pro-europeană, optând pentru una de interese, comodă, cu un guvern care să execute toate comenzile politice primite. După cum am mai spus, rămân convins că au existat soluții pentru crearea unei majorități stabile, funcționale, pro-europene. Bunoar atunci când am fost vizitați de partenerii noștri europeni, care au fost lăsați să creadă că la Chișinău s-a ajuns la un angajament responsabil. Însă, din contra, după plecarea lor, am urmărit cu toții demararea în forță a procesului de formare a coaliției cu PCRM și nu cu PL. Toate cele trei partide poartă într-o măsură mai mică sau mai mare vina pentru situația în care ne aflăm astăzi. Dar asta deja este istorie. Prezentul însă ne pune în fața unei situații absolut ridicole, în care PLDM și PD neagă alianța cu comuniștii, dar în același timp o confirmă. O neagă cu ipocrizie în declarații, o infirmă însă prin acțiuni, inclusiv prin eliminarea la indicația lui Vladimir Voronin, a unor oameni din guvern. Stimați prieteni, ca om care în calitate de prim-ministru desemnat a inițiat și a participat la mai multe runde de consultări, vreau ca opinia publică să știe că situația la care s-a ajuns astăzi a fost totuși una pregătită din timp. Este adevărat că, deși am avut senzația pe parcursul consultărilor că nu se dorește formarea unei alianțe majoritare pro-europene și că procesul de negociere se mimează, am crezut că este doar o impresie și că lucrurile se vor clarifica. Nu a fost să fie așa. Miza finală nu am fost doar ca eu, care bănuiesc că eram incomod pentru cineva să nu rămân premier. Miza finală a fost o alianță de interese cu PCRM, un partener comod pentru cei care nu doresc o veritabilă reformare a justiției și o luptă eficientă cu corupția, ci care vor să îngroape adevărul despre jaful de la BEM, să controleze politic instituțiile statului, iar Republica Moldova să evolueze în direcția ce servește intereselor pe care le au ei, nu cetățenii Republicii Moldova. Nu aceasta însă le-au promis cetățenilor Vlad Filat, Valeriu Steleț, Liliana Palehovici, Maia Sandu, eu și mulți alți colegi din PLDM atunci când mergeam în teritoriu, în campania electorală. Dimpotrivă, ne-am angajat în modul cel mai categoric să nu facem înțelegeri sau alianțe cu comuniștii și le-am cerut oamenilor să voteze formațiunii pro-europene pentru a crea împreună o alianță a partidelor democratice. Le spuneam că avem nevoie de votul lor pentru ca PCRM și Voronin să nu mai revină niciodată, sub nicio formă la putere. Le-am spus categoric că ne vom alia cu PD și PL și le-am cerut să mai dea o șansă partidelor europene, că nu-i vom dezamăgi.
oamenii ne-au crezut și ne-au votat inclusiv pentru acest angajament. Căci electoratul PLDM este unul anticomunist și pro-european prin definiție. Un electorat care nu a uitat ce s-a întâmplat pe 7 aprilie 2009 și care nu acceptă ideea că unii s-au folosit atunci de ei pentru a ajunge la putere. Un electorat față de care, în definitiv, ne-am angajat să mergem înainte, nu înapoi. Acum mă întreb dacă în campanie le-am fi vorbit oamenilor despre un guvern minoritar, creat în cârdășie cu comuniștii, oare ei ne-ar fi votat pe noi? Cred că răspunsul este evident. Oamenii nu au votat pe LDM pentru că acest partid să se arunce în brațele lui Voronin și să depindă de comuniști în tot ceea ce face, pentru că Voronin să decide care ministru din partidul nostru să fie în guvern și care să nu fie. Noi nu le-am promis oamenilor o guvernare dependentă de PCRM, un partid cameleon care a fost pro-european, apoi anti-european, acum iarăși este pro-european și cine știe ce mai urmează. Realizarea unei alianțe a partidelor pro-europene a depins înainte de toate de PLDM. Eram partidul democratic cu cele mai multe mandate, era că noi am fi insistat pe continuarea negocierilor cu liberalei. Astăzi cred că am fi avut această majoritate pro-europeană funcțională. Am avut discuții interne pe această temă, însă ni se spunea mereu că PD va declanșa alegeri anticipate dacă mergem cu liberalii. Evident că nici PD, nici PL și nici PLDM nu puteau și nu aveau interesul să ajungă la anticipate. Acesta a fost doar un argument al regizorilor teatrului politic la care am asistat timp de peste 2 luni, o spiritoare pentru a se justifica în fața cetățenilor. Stimați concetățeni, apărătorii acestei construcții politice cu PCRM lipsite de orice perspectivă au încercat deja de câteva ori să spună că eu mi-am dorit un guvern minoritar inițial, dacă aș fi fost prim-ministru, și nu mi-am mai dorit acest lucru când am văzut că nu voi fi prim-ministru. Acesta este un neadevăr. Eu nu am acceptat niciodată un guvern minoritar și nu aș fi fost premierul unui guvern minoritar. Atunci când am acceptat desemnarea, am făcut-o în ideea că până la vot sau imediat după vot vom face alianță cu PL și vom avea un guvern cu sprijinul majoritar al partidelor pro-europene. Dovadă că a fost așa este și inițiativa mea de a-mi prezenta demisia în cazul în care, timp de maxim 3 luni după votarea guvernului, PL nu ar fi cooptat la guvernare. Mi-am luat acest angajament și în fața partenerilor europeni, lucru confirmat public și de reprezentanții celor două partide. Care ar fi fost sensul să fac un asemenea angajament dacă aș fi fost dispus să conduc un guvern minoritar? Niciunul. Sunt simple tertipuri prin care încearcă să se justifice cei care le-au furat oamenilor votul pro-european. O altă minciună pe care eu o induc este că eu aș fi cerut votul PCRM. O spun public, deși am mai spus-o. Nu am cerut votul comuniștilor. Nu m-am bazat pe ei nicio clipă. Eu m-am bazat în exclusivitate pe votul celor 3 partide pro-europene. După cum cunoașteți, înaintea zilei votării am avut o întâlnire cu deputații PCRM, ca premier desemnat, așa cum se procedează. Am discutat despre programul de guvernare, dar nu despre vot. Mi-a fost clar de la început că decizia lor de a nu vota era deja luată, iar unii dintre deputații comuniști mi-au și transmis anterior că această decizie este coordonată inclusiv cu unii colegi din PLDM. Ceea ce nu pot să spun că m-a mirat, dar nici nu m-a descurajat. Eu am spus foarte clar și în discursul rostit în Parlament înaintea votului că mizez pe voturile PLDM, PL și PD, iar opoziția să decide cum vrea să voteze. Am acceptat să-l votez împreună cu colegii mei pe Adrian Candu, în fruntea Parlamentului. Și am acceptat acest lucru din 2 motive. Unul politic și unul personal. Cel politic era că la partid conveniserăm că după votarea speakerului vor fi reluate negocierile cu PL. Din păcate nu a fost să fie așa. Motivul personal pentru care l-am votat este acela că domnul Candu e un om cu multe calități, cu care am lucrat foarte bine și care cred că este potrivit pentru funcția pe care o ocupă. De fapt, desemnarea mea a avut doar rolul de a fi creată aparența respectării angajamentelor față de electoratul PLDM și față de partenerii externi. Mai corect era să nu fiu desemnat, dar să fie alianța cu PL,
Eu am dispus să accept și asta dacă mi s-ar fi propus. Am susținut la partid și candidatura lui Kiril Gaburici în funcția de prim-ministru. Decizie pe care astăzi unii încearcă să o prezinte drept un comportament staniu. Nici vorbă. Am avut un comportament chiar foarte clar. Am dorit să dau semnalul că nu insist eu să fiu premier, că accept ca altcineva să fie desemnat de partidul din care fac parte, chiar dacă am fost victima unei lovituri pe la spate. Dar am anunțat că în Parlament voi susține acest candidat doar dacă va exista majoritatea parlamentară PLDM-PLPD, că nu îmi voi da votul pentru combinațiile subterane făcute cu comuniștii. Mi-am respectat această decizie și nu am votat. Nu am acceptat să particip la umilirea celor care au ales PLDM și au avut încredere în noi. Stimați prieteni, pentru că îmi doresc ca dumneavoastră să-mi fiți parteneri în ceea ce voi face mai departe, vreau să am o abordare cât mai deschisă și corectă în ceea ce vă spun astăzi. Eu nu am pretenție că sunt sfânt, iar ceilalți sunt răi. Am făcut și eu greșeli, am defectele mele ca orice om, poate am fost uneori mai credul, poate au existat momente de slăbiciune. Provin și eu din aceeași clasă politică atât de criticată. Dar încerc să învăț din greșeli, încerc să găsesc calea prin care să fie micșorată prăpastia ce există între cetățeni și politicieni. Nu am pretenția să fiu eroul de care are nevoie Moldova acum, dar îmi pot asuma responsabilitatea de a accelera dezvoltarea ei și de a bloca tentativele de deturnare a parcursului european și democratic al țării. Și sunt conștient de faptul că în politica de la noi este nevoie de sânge proaspăt. Este nevoie de tineri care să se dezvolte în spirit cu adevărat european, care să fie lăsați să aducă energie și creativitate în politică și să nu fie inhibați de seniori încă de la primii lor pași în politică de teamă că nu le ia locul. În PLDM există tineri de o calitate extraordinară. Cu mulți dintre ei am lucrat și sper să mai lucrez. Însă, din motive ușor de dedus, lor nu li s-a dat șansa de a avea un rol determinant în viața partidului. Îmi asum și eu partea mea de vină pentru acest lucru, pentru că m-am ocupat mai mult de guvern în acești ani și nu mi-am asumat un rol politic mai activ în partid. Însă munca de la guvern, cu siguranță, a adus dividende politice importante partidului. Și pentru că am spus că voi fi deschis, aș vrea să lămurim atât cât se poate acum subiectul legat de relația mea cu liderul PLDM. Înainte de toate, vreau să știți că am avut cu domnul Vlad Filat o relație de colegialitate și de prietenie, chiar în perioada în care eu am activat ca ministru de externe. O relație constructivă ce a adus beneficii guvernării din care am făcut parte amândoi. Relația noastră a început să se deterioreze după ce am preluat funcția de premier. Iar motivele ar putea fi mai multe, inclusiv o diferență de viziune legată de modul în care trebuie să activeze instituțiile statului. Nu am vorbit niciodată public despre aceasta, considerând că ține de viața internă de partid și nu voi intra nici acum în prea multe detalii. O voi face doar dacă voi fi nevoit să combat eventualele campanii de denigrare la adresa mea. La începutul campaniei electorale au fost mai mulți cei care mi-au spus să mă retrag din PLDM, pentru că se va întâmpla ceea ce s-a întâmplat zilele acestea. Deși aveau argumente solide, am preferat totuși să nu-i ascult și să rămân alături de PLDM. Cel care a încercat să mă convingă să rămân a fost chiar Vlad Filat, care mi-a cerut să nu plec urechea la bârfe. Am decis atunci să rămân, din respect și simțul datoriei față de membrii și simpatizanții PLDM, față de colegi. Căci dacă aș fi plecat din partid înainte de alegeri, aș fi dat o lovitură multor colegi care nu aveau nicio vină și, mai grav, aș fi trădat electoratul PLDM. Eu nu aveam atunci nicio dovadă că partidul va fi pus în brațele lui Voronin, nu aveam cum să demonstrez acest lucru și chiar speram ca el să nu se întâmple. Stimați cetățeni, știu că se așteaptă multe răspunsuri și dezvăluiri de la mine, scopul meu însă nu este să spăl rufele în public. În același timp înțeleg nevoia societății de a fi clarificate anumite lucruri.
inclusiv situația de la BEM și la aeroport. Știu că sunt obligat să fac anumite clarificări pentru a putea merge înainte și Vasiliu că le voi face la momentul potrivit, atunci când va exista o dezbatere veritabilă pe tema aceasta și nu una cu acțiuni mimate. Aștept cu nerăbdare finalizarea anchetelor pe care le-am solicitat chiar eu, pentru ca societatea să vadă cine a fost beneficiarul furtului de la BEM și să se facă presiunile necesare pentru recuperarea prejudiciului și atragerea la răspunderea vinovaților. Iar această anchetă nu trebuie să vizeze doar perioada recentă, ci întreaga perioadă de când a început jaful de la BEM. Fără a clarifica acest subiect extrem de grav și de sensibil, Moldova nu are nicio șansă să meargă înainte, să fie credibilă în relația cu partenerii externi. Intenționez să monitorizez foarte atent activitatea actualului guvern pentru a vedea dacă anumite inițiative care mi s-au propus mie spre acceptare și pe care le-am refuzat sunt readuse în discuție și sunt acceptate acum. Îl voi avertiza pe prim-ministru dacă va fi cazul în legătură cu capcanele acelor inițiative, astfel încât să acționeze conștient de riscurile pe care și le asumă. Nu voi ezita să ies în public și să explic de ce le-am refuzat la vremea respectivă. Așa că dacă cineva își imaginează că a pus mâna pe guvern și face ce vrea, va trebui să-și mai reducă din entuziasmă. Căci în instituțiile statului trebuie să servească interesele oamenilor și nu politicienilor sau unor grupări de interes. Stimați concetățeni, știu că aș putea să-mi exercit liniștit mandatul de deputat și să-mi văd de viață. Însă încrederea și susținerea pe care mi le acordați mă obligă la mult mai mult. Faptul că nu am reușit să împiedic abandonarea angajamentelor făcute de PLDM în fața societății și nici înțelegerile oculte pe care PLDM le-a făcut cu comuniștii, mă obligă să lupt cu și mai mare ambiție în continuare. Mi-am luat aceste câteva zile de gândire pentru a reflecta asupra celor două posibilități pe care le aveam. Să rămân în PLDM și să lupt din interior pentru reformarea lui, ori să părăsesc partidul și să inițiez un nou proiect politic, care să aibă la bază toate angajamentele pe care le-am făcut împreună cu PLDM în campania electorală. Pentru a avea un răspuns cât mai obiectiv, în ultima săptămână am purtat discuții cu multă lume din interiorul partidului, dar și cu oameni neangajați politic, cu jurnaliști, reprezentanți ai societății civile și cu partenerii noștri din afara țării. Prima opțiune pe care am luat-o în calcul a fost rămânerea în PLDM și demararea unui program ambițios de reformare, pentru că partidul are nevoie să scape urgent de anumite etichete negative, să se curețe și să revină la programul politic pentru care a primit votul cetățenilor. Am înțeles însă că există o prăpastie între conducerea PLDM și simplii membri ai partidului și simpatizanții partidului. La nivelul conducerii partidului există o anumită dorință de reformare, dar și o mare lipsă de voință determinată probabil de un anumit confort și de efectele negative ale acestui tip de partid dependent de lider. Testul cel mai bun în acest sens a fost chiar votul împreună cu comuniștii și abandonarea oricărei încercări de discuții constructive cu PLD. Decizie pe care colegii din conducerea partidului, din păcate, au susținut-o în timp ce foarte mulți dintre simpatizanții și membrii PLDM nu au fost de acord. Însă nimeni nu i-a întrebat. Pornind de la aceste realități, am înțeles că este prea târziu să încercăm reformarea PLDM-ului, căci ar fi fost nevoie de o schimbare radicală, lucru pe care îl găsesc imposibil. Ce reformă internă să încerc eu cu un singur vot pe care îl am în conducerea partidului? Cum să luăm decizii radicale de reformare când toate deciziile se iau într-un mod suspect de unanim? Cealaltă opțiune pe care am analizat-o și care este la fel de complicată vizează crearea unui nou proiect politic. Zilele acestea am încercat să înțeleg mai bine ce necesar de finanțare implică un partid politic și am constatat că e vorba de sume mult mai mari decât știam. Aceasta, dacă e să ne raportăm la modelul actual de funcționare și finanțare a partidelor politice mari. Astfel, problema mea nu este doar cine mă urmează și câți vom fi, ci cum am putea funcționa în concurență cu alte partide care dispun
de resurse considerabile pentru propagandă și alte activități. Așadar, am intrat într-o dilemă. Să inițiez reformarea PLDM-ului pe interior nu am susține, să formez un nou partid nu am bani, să rămân pasiv însă și indiferent nu vreau. Și nici nu ar fi corect față de cei care au încredere în mine, care își leagă speranțele de un posibil nou proiect politic. Am prezentat această dilemă celor cu care m-am consultat zilele acestea, inclusiv simpli cetățeni cu care m-am întâlnit în teritoriu. Am discutat-o și cu mai mulți colegi de partid. Iar soluția a venit de la dumneavoastră, de la cetățeni. O soluție care vă va implica în ceea ce voi face mai departe, una care ne face să fim mulți și puternici, una care ne face să nu depindem de finanțări netransparente și interese de lup. Este un proiect pe care îl lansez azi împreună cu dumneavoastră, inspirat de dumneavoastră și sper că va fi susținut de un număr cât mai mare de cetățeni din țară și de peste hotare care își doresc o modernizare reală a Moldovei, dar și a clasei politice. O pauză. Mai zâmbiți așa, vă mulțumesc. Stimați cetățeni, dragi colegi din PLDM, am luat decizia de a demisiona din funcția de prim vicepreședinte al PLDM, de a mă retrage din partid și din fracțiunea parlamentară a partidului, începând cu ziua de astăzi. Fac acest lucru pentru că proiectul meu politic și al unei bune părți ale legătorilor PLDM nu mai coincide cu acțiunile din ultima perioadă ale formațiunii, pentru că PLDM și-a pierdut identitatea, ajungând captiv unor interese de grup și al poftilor lui Vladimir Voronin și PCRM. Pentru că PLDM a ajuns să numească și să revoce oameni din guvern în funcție de indicațiile primite de la comuniști. Părăsesc PLDM pentru că din votul atât de unanim al conducerii partidului pentru o alianță cu comuniști am înțeles că s-a pierdut contactul cu membrii și simpatizanții partidului, care au fost trădați, iar votul lor a fost folosit și tranzacționat într-un mod inacceptabil. Între disciplina de partid, greșit înțeleasă de unii, și respectul față de simpatizanții PLDM, am ales să fiu indisciplinat și să merg mai departe împreună cu cei care ne-au votat să modernizăm Moldova, nu să opunem la cheremul comuniștilor. În timp scurt voi iniția un proiect politic ce va fi construit și finanțat în modul cel mai transparent prin contribuția cetățenilor, nu din bani cu proveniență neclară sau chiar dubioasă. Câți bani vom reuși să atragem, câți bani vom reuși să strângem, atâția bani vom cheltui. Personal nu am bani să susțin un partid, dar nici nu cred că un partid trebuie să cheltui milioane de euro pentru pomeni electorale și achiziționarea de grupuri media pentru propagandă. Un partid poate fi creat și susținut cu o sumă mult mai mică decât ceea ce fac unele partide astăzi. Și cred că prin consistența programului politic pe care îl vom avea și prin adaptarea la agenda reală a cetățenilor vom reuși să avem expunerea publică necesară în presa liberă, fără instrumente de propagandă. Odată cu formarea partidului, vom lansa și o campanie de atragere a finanțării necesare pentru a activa în mod decent și, după cum spuneam, transparent, pentru a face o politică de calitate și pentru cetățeni. Sper într-un sprijin cât mai larg din partea celor care își doresc să existe un alt fel de proiect politic, un partid care să nu fie dependent de grupări de interese și finanțări neclare. Totodată, voi lansa curând și o platformă de cercetare și de idei menită să sprijine noua construcție politică pe care o creez. Va fi o instituție în care ar putea să activeze eventual și experți străini care nu pot să se implice politic, dar doresc să contribuie cu politici și ar sta la baza unui program cuprinzător de dezvoltare și de reformare a Republicii Moldova. În cadrul acestei organizații intenționez să dezvolt și un program de formare a tinerilor politicieni, pregătind de pe acum generația care trebuie să ne înlocuiască. Dragi prieteni, încurajat și motivat de susținerea masivă pe care am văzut-o zilele acestea, îmi propun să creez un proiect politic modern ce va însuma angajamentele pe care PLDM le-a abandonat. Un proiect pe care să-l construim împreună. Un proiect politic pro-european și după modelul european care să lupte pentru independența justiției, domeniu fără de care nu putem face cu adevărat curățenie în țară și nici în interiorul clasei politice.
voi face acest proiect așa cum știu și pot eu cu colegii mei și sper să fiu un partid care să reprezinte cât mai bine pe cetățenii și să devină o voce puternică pe scena politică din Moldova. În perioada următoare voi anunța cu cine mă pornesc la drum în acest nou proiect politic, care va fi platforma noastră politică și cum ne vom manifesta. Am avut... Doamnelor și domnilor, am urmărit care au fost declarațiile făcute de Iurie Leancă. Acesta a anunțat că părăsește PLDM, își dă demisia din partid și din fracțiunea parlamentară a Partidului Liberal Democrat și a anunțat că își va constitui un nou proiect politic. Mai multe detalii o să aflați la buletinele de știri Jurnal TV. În continuare urmăriți Jurnalul Extern. Noi ne revedem mâine la ora 12. O zi bună să aveți!